Cine ar vrea să taie acest lucru minunat? Aici mă aflu într-o pădure care este legat strâns cu ONG-ul meu, Asociația Principele Nicolae, proiectul Codrii de Mâine. Un proiect care este dedicat la tot ce înseamnă împădurire, pădure, viață, animale, este și legat de o economie circulară. Eu am pornit pe acest drum cu împădurire, nu numai să dau înapoi ce a fost tăiat, ce a fost furat, ce a fost scos din pământ, dar și să creez educație prin fapte, prin acțiune. Strâng în jurul meu tineri din diverse medii, experții și ce este cel mai important este că suntem împreună și facem împreună. Ultima dată când am avut o acțiune de împădurire în județul Argeș, la Corbi, m-am bucurat că tradiția a continuat, o tradiție creată de familii regale, creată de regele Carol al II-lea, regele Mihai. Atunci când am făcut această acțiune, au venit alături de mine cercetașii de diverse vârste, mici, dar foarte harnici. În ziua respectivă ne-au salvat și am atins scopul. Bunicul meu a făcut parte din cercetașii. El, cu ei, a făcut foarte multe acțiuni de împădurire. Datorită regele Carol al II-lea, care a adus în țară cercetașii ca o instituție, o asociație. Astăzi, cu mine, mergem mai departe. Strâng în jurul meu tineretul și viitorul de mâine. Împreună vom planta, împreună vom crea un viitor mai frumos, un viitor care este despre comunitate. Dar nu facem oriunde. Când facem o acțiune de împădurire, când mergem cu proiectul Codrii de Mâine, alegem zone afectate de alunecare de teren, poate și de inundație. Noi vrem să ajutăm fiecare comunitate să fie protejat. Nu să facem pur și simplu pentru că este frumos să plantăm un copac. Să facem un viitor mai stabil, să creăm un viitor mai frumos, mai verde, mai curat și, cel mai important, mai responsabil. Prin fiecare împădurire, tineretul care vine, nu numai pune mâna pe pământ, plantează, dar și pleacă de acolo cu o experiență. Poate o lecție de viață, o lecție care trebuie să păstrăm, o lecție care trebuie să transmitem mai departe. Să avem grijă astăzi pentru copii, nepoții noștri care vor veni. Este foarte important pentru România să continuăm cu o educație verde, un viitor care este bazat și cu gândul la copii, la următoarea generație.